Este religia făcută ca să ne controleze? Mulți oameni cred asta, însă chiar așa să fie? Hai să aflăm și dă tu videoul mai departe dacă cunoști oameni care cred asta. Dacă înțelegi cu adevărat religia, atunci știi că existența ei nu controlează, ci eliberează. Controlul în general se bazează pe frică, însă când îți urmezi religia corect, nu ai frică de nimic cu excepția lui Dumnezeu. În Coran 2:150 și respectiv în Biblie Matei 10:28 ni se spune fix despre asta, despre a avea frică numai de Creator. Și ce se întâmplă când îți e frică numai de Dumnezeu? Nu mai ai frică de guvern, de propaganda farmaceutică, știri și mass media, care induc masiv și constant frica în oameni. Oricum, cine spune că nu crede în nicio religie, ori minte, ori nu o înțelege. De ce? Pentru că trăim într-o lume în care nu poți exista fără un sistem solid de credințe. Ori urmezi o religie, ori urmezi o credință sub forma unei părți politice, sub forma unei vedete, unui brand și așa mai departe. Oamenii întotdeauna vor idolatriza ceva, așa că în orice credință te afli, ține numai de tine să-ți folosești creierul și să faci diferența. Succes! Pace!